Cristiana, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă, unde astăzi vom descoperi împreună tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentală. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia o poziție cât mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Număr de la 1 la 3 și te conectezi cu toată informația legată de somn. 1, 2, 3. Ce rol crezi că joacă somnul în evoluția sufletului? 1, 2, 3. Ai o modalitate de a transmite partea subliminală minții, programele ce are nevoie, toate informațiile în evoluția în acest rol mi-l dă. La ce te conectezi în timpul somnului? Doar la partea subliminală? Nu, nu. Îmi arată că fiecare persoană are un program după care rulează în funcție de avatarul pe care l-a primit, în funcție de contractul pe care l-a primit, abilitățile lui, cât de trezit este. Fiecare are și face alt lucru în somn. Este, bineînțeles, condiționat de către corp, de către câmpul care trebuie să-l menții. Um, Este, bineînțeles, condiționat. Dar se duce partea subliminală, fie călătorește în astral, fie creează lumi, fie alege să stea lângă corp, în corp, fie este indus de către, doarme și ea și atunci este indus programe de către entități, fiecare simte în timpul somnului diferit în funcție de combinația lucrurilor acestea. Se conectează partea subliminală la univers în timpul somnului profund? Da, da. Unul dintre programe și lucruri necesare pe care partea subliminală trebuie să le facă ca să susțină un avatar este să reconecteze, să conecteze, de fapt, nu că să reconecteze, să aibă deschis legătura cu universul, cu energia universului, a ceea ce este de la ea la univers, la energia dimensiunilor, galaxiei, permasinelui și a sursei, a tot ce este. Un somn profund, da, este cel mai potent moment. Ce nivele a somnului profund sunt? Profund 1, mai este încă unul dinainte și starea de veche. Și fiecare are de la 3 unde spre infinitate potență de unde. În sensul care undele
Respectivity sincronizează cu universul și atunci, Undele creierului? da, de la alfa, teta, delta, Mhm. ele pur și simplu te pun pe frecvența respectivă și de la ele e spre infinitate. Un fel de colare, pistă de colare. O sincronizare cu frecvențele Universului, da? Da, și în același timp ancora face parte din sistemul, din avatar, din sistemul care ține o parte subliminală cu un avatar, o ancoră. Ce simboluri sacre pot apărea în vis pentru a transmite mesaje superioare? Ok. Dacă acum sunt în univers și cobor scările. Sunt niște scări din nicăieri, dar eu cobor scările. Mi le arată pe ele, dar în același timp simboluri sacre, toată geometria divină pe care o avem aici, um, în realitatea noastră, mi se arată ca a fi transmisă din astral, prin intermediul somnului percepută, descărcată, și poate să fie orice simbol, de la simbol ce e relevant pentru tine în mod special, până la simbolurile comune, universale, de creație, dar tot din tine fac parte. Nu din fizicalitatea asta, cumva, nu percep că te percepi separat, e iluzia, dar sunt bucăți din tine, relevante conexiunilor tale. Limbajul simbolistic, părții subliminale, este cunoscut, da? Da, da, poate doar să aibă impresia, iluzia că nu le recunoaște din cauza vălurilor și- pe care le are coborând dimensiunea. Dar, da, ea o recunoaște, trebuie doar să iasă deasupra din alt punct, să privească. Cum ar fi mai optimal de a citi simbolismul transmis? În fizic, prin detașare, prin să-i lași părții subliminale cale deschisă, liberă să-ți transmită prin a nu gândi, gen prin intuiție, cel mai optim, să nu mesteci informația, să o pui, să încerci să o forțezi. Vine de la sine și o știi, de obicei e uh, foarte simplă din cauza că e vibrația pură. Ceea ce e complicat e să vezi implicarea ei în toate aspectele ale tale, cum este în ița Universului, ițele, firele, Mhm. conexiunile, faptele tale. De ce în unele nopți simți că ai dormit, dar parcă ai fost plecat undeva? Că ți este transmis de la partea subliminală, dar și din mai multe motive. Așa. Partea subliminară mi arată că iese din corp, câteodată te pune foarte mult efort, consumă energie, să Mhm. facă anumite lucruri. Depinde ce are în viață, în proiecte și depinde de ce comandă o primit de la minte, fiindcă ea execută foarte bine ceea ce îi spune programul mental, ceea ce îi spun câmpurile, prin ce elemente ții. Dacă să se agite, atunci ea o să dea energie și dă energie degeaba, fără motiv, o emană, o împrăștie, nu o ține și trezești mai obosit decât te-ai culcat. Deci, astea două motive. Așa, dar mai sunt, văd aici niște insecte, niște furnici și niște păianjeni mici, um, care se suie pe tine, care te mănâncă, îți extrag energia. Mai văd și entități care bat părți subliminale în timpul somnului, bat fizicul, avatarul. Mai sunt și probleme medicale care împiedică.
eliberarea tuturor substanțelor de care ai nevoie pentru un somn odihnitor. Da. Tulburări emoționale, tulburări mentale, hormonale, mai multe cauze a unui somn deranjat. Cum influențează karma, somnul și visele? Bine că e de la sine explicat faptul că dacă ai o karmă, ți-ai asumat un rol, ți-ai asumat un contract și atunci funcționezi conform acestuia. Mm. Dacă ai o irascibilitate scrisă, trecută, atunci poți să manifeste sub forma unei insomnii. Sau sunt cei care au un contract să nu viseze niciodată, să nu fii în conexiune cu ei, să nu se încarce. Sunt cei pentru care entitățile au rezervat un anumit scenariu de fragmentare, îi menține mai multe vieți în felul ăsta, de conectați, ca să fie mai ușor de tras, de rupt din ei bucățele. Și da, este somnul un element pe care îl introduce în contract ca să te controleze, fiindcă poți toate programele poți să le inducă prin somn. În felul ăsta mi-arată karma implicată. Control și reprogramare, da? Da. Ce legătură este între ciclurile cosmice și somn? Ok, drăguț. Îmi arată spirala, cum mergem, cum înaintăm în univers și cum se extinde de lată universul, cum se, da, se distanțează lucrurile. Îmi arată că e o lucrare în micro a lucrurilor astea. Um, Mă pare că prin somn tu ieși, cum mi arătat mai înainte, și atunci te conectezi cu tot ce este. Și mișcările astea, într-adevăr, te influențează, fiindcă tu ești parte din univers. Sunt și anumite forțe după care te ghidezi și creezi, fiindcă tu ai venit în realitatea asta, dimensiunea asta și te supui condițiilor de aici. În fiecare univers în care te duci, realitate, dimensiune, te supui condițiilor. Și atunci, normal că este o conexiune a mișcărilor, că tu, regulile tale sunt date de mișcările respective. Mm. Realitatea, dualitatea, binele, rău, toate sunt influențate aici de către mișcare. Cum decurge procesul de detașarea corpului astral înainte de somn? Melodia foarte simplu, pur și simplu prin intenție, prin click, um, fizic, mai întâi prin eliberare de anumite substanțe, de liniștire, relaxare, așa ca o morțeală peste tot, și după care, pur și simplu, partea subliminală iese, se ridică. Fiecare cum simte. Poți să ridici ca și cum se ridică din pat. Cei care își păstrează aparența de om, pur și simplu, ca o energie, poți să ridice. uh, E în funcție de intenție, mecanismul, gen de a ieși, dar de a dormi, corpul, avatarul, da, eliberează anumite substanțe și o amorțeală peste tot. Și își dă shutdown. Pe sleep, de fapt, nu pe shutdown. Ce limite sunt între lumea fizică și cea astrală în timpul viselor? Mi-l arată ca cele două realități, astralul și fizicalitatea existând împreună în același timp. uh, Suprapuse, da? Da, în felul ăsta.
În ce fel se dezvoltă? Mai pune o întrebare. Uh, Am întrebat dacă sunt careva limite dintre lumea fizică și cea Ah, astrală în timpul viselor. oarecum făcute de către minte de programele care rulează, Mhm, dar în același timp văd că se creează lumi. Deci universul care se extinde și prin starea asta pe care o are o parte subliminală când este între vis astral, realități. Ea creează din programele mhm, by mhm. default și sunt limite percepute doar mental, doar de aici percepute, nu că ar fi limite dincolo. Dincolo se extinde, dincolo se creează. Unde pleacă conștiința mai des atunci când omul doarme? Îmi arată că se menține aici, în eter, că stă pe planul ăsta mai mult, cu entitățile, cu grijile, cu programările din Matrix. Cum îți poți aminti mai bine călătorile astrale după trezire? Prin relaxare. Mi-arată că te întinzi pe spate, așa, dar totuși sprijinit. E ziua cu... Ești într-o grădină, mi-arată cu sunetul naturii, pur și simplu o relaxare, dar nu ești obosit și atunci te reconectezi prin prezent în tine. La În aceeași felul stare, da? ăsta. Da. Ce entități sau ghiduri întâlnești în somn? Și de ce? Ok, de la entitățile tale care vin în contact, ghizi spirituali, la acelea vecinului, la familiei, la religiei, depinde unde te duci, întâlnești pe toată lumea. Nu este o limită. Și pe celelalte mici, care sunt ca niște insecte fără viață, programe care le rulează din conștiința colectivă ca să sugă o anumită energie, să crească sau să curețe, până la cele mai mari care te atacă, mai mari în sensul care mănâncă cadavre, ca niște câini din aia. Și a doua parte a întrebării, că era parcă din două, Și de din două. ce? Ce entități sau Ah, ghiduri întâlnești în somn și de ce? de ce? Fiindcă cu asta rezonezi. Cu Mhm. asta, pe asta e vibrația ta și întâlnești. Cum se poate de interpretat visele în care zbori sau cazi? Oricare a planurilor. Când îți amintești ceva și te-ai urcat. Ai urcat și te duci înspre acel ceva, dar ești condiționat de anumite programe limitative din fizic, din Matrix, sau ești tras de câte entități înapoi. E pur și simplu ascensionarea ta și apoi reîntoarcerea în plan. Senzația căderii asta este un schimb de dimensiune. Da, dimensiune, energie, da. Ce mesaje ascunse îți trimit visele repetitiv? Da, dacă sunt trimise de către partea ta subliminală, sau dacă de entități, e ceva ce trebuie adus în Neapărat. realitate. Da. Sunt date și de entități că este programul indus implementat de
entități că dacă ți-o repetat de la 3 zile de la Dumnezeu, să te rogi, dacă nu, o să fie doar de 2 și o să fie de la necuratul. Dar e pe baza unui adevăr, e pe baza unei sincronități, da, sincronicitate, prin faptul că tu ești aliniat și vin în mod constant informațiile către tine. Pe sistemul ăsta au găsit ei o portiță să plieze și să implementeze programe. Mhm. De asta trebuie discernământul tău să-l activezi și să arzi um, cu intenție programele de deasupra și rămâne efectiv esența. Mai simplu intenție, așa. Cum se reflectă în vise conflictele nerezolvate din viața trecută sau prezentă? Ok. Îmi arată că ajută la crearea realităților noi. Cel mai bine, bun exemplu vizual ar fi Inception, unde se creează lumile. Așa se creează și în vise pe baza programelor de subconștient a conflictelor pe care le ai. Și prin urmare, o parte din ele o să fie lăsate, luate și în realitate. Pe de o parte, tu îți faci programe portaluri prin care experimentezi ce s-ar întâmpla dacă varianta asta. Prin urmare, creezi lumii, fiindcă nu toți au conștientizări să și le anuleze sau să le dizolve. Și tot creezi, continui să-i extinzi universul. Din ce cauză unele vise par profetice sau premonitorii? Mi le arată pe cele din contract. Mi le Mhm. arată pe lucruri care trebuiau să se întâmple în contract și atunci îți arată, ei direcția asta, trebuie să faci lucrul ăsta. Sau ți-l aduci tu în vedere, dar poți să îl eviți. Mai ales dacă nu e ceva care îl dorești, un accident, un eveniment Mhm. neplăcut. Mhm. Mhm. Cum se poate folosi somnul pentru a comunica cu sinele superior sau cu partea subliminală? Ok, mi arată că înainte să dormi, îți pui intenția foarte curată, cu determinare, că te conectezi, sunt conectat la partea subliminală, gen tot canalul dinăuntru, așa, toate etapele sunt foarte deschise și te Mhm. conectezi cu determinare. Și pui intenția ce vrei să descarci, ceea ce dar nu cu emoții, asta nu alte frecvențe emoții, ci pur și simplu determinare, autoritate, vreau lucrul ăsta cu certitudine. Nu te rogi la nimeni, nu ceri voie de la nimeni, pur și simplu Mhm. tu Mhm. decizi. Cum poți transforma un coșmar într-o lecție de înțelepciune? Da, prin conștientizare și metabolizare. Prin faptul că aici mă leagă de nivelul de conștientizare ca să înveți un lucru bun, realizezi că este o entitate, realizezi că a fost o portiță prin care au intrat, ce program îți rulează și atunci el este adus la suprafață și poate să fie anulat, dizolvat, depășit în felul ăsta. Dar nu are nevoie de prea multă energie, un coșmar, fiindcă sunt și modalități de extragere a energiei prin a te gândire în mod repetat. Cum explici amintirile din vieți paralele apărute în vis? Îmi dă ca poartă deschisă, că îmi dă partea subliminală care iese și nu are limite și mi apare portale deschise dintre vieți
și vede acolo, efectiv, o poartă deschisă și se duc sau vin să o conecta prin sentimentele, prin faptele de aici la cele de acolo, sau karmatic deschise de către entități. Sunt mai multe variante pe care mi le dă, a, Sau dar prin toate, rezonanță, nu? da, toate prin faptul că subliminală este capabilă în somn de așa ceva. Mhm. De ce uneori în vis poți vedea lucruri care nu le-ai trăit niciodată? De la sine explicat, da. Fiindcă e partea subliminală, cea care observă, cea care vede, cea care iese în modul de creator deasupra, de arhitect, și vede posibilități, citește energiile și alea pot să vină ca imagini sau evenimente um, din alte timpuri, din alte realități, transmisii, cheie, imagini cheie. E ceva ce partea ta subliminală are în rulaj, pentru tine ca minte sunt percepute ca Mhm. neavând nicio legătură, dar ea știe, ea le Ea cheamă, știe tu mai ai bine. făcut o permutare, da, ai trimis în univers cerințele și acum le primești. Ce legătură există între somn și stările de conștiință extinsă? Meditația, transa? Singura diferență mi-ar da o conștientizare a minții. În rest ar fi la fel pentru o persoană trezită, pentru o persoană conștientizată, conștientă. Doar mintea e diferența. Cum putem folosi somnul conștient pentru explorarea spirituală? Prin intenție. Poți să-l folosești ca pe un mecanism de care te ajuți prin intenție seara și îți propui foarte clar, determinat, faci lucrul ăsta, te duci acolo, explorezi, cunoști, descarci. Mm, așa, da. Dacă somnul ar fi o ușă către altă dimensiune, ce ai vrea să afle deschizând-o? Tot ce este metafizic, toate regulile Universului, cum se modelează materia, care sunt regulile. Mhm. Am, eu personal, ceilalți, să mă uit E ce că, predominant sau... da, ceva mediu. Sunt foarte mulți curioși de unde provin, de unde vin și cine sunt, esența lor. Faptul că gen ca și cum s-ar uita la un cer înstelat și au sentimentul ăla copleșitor Mhm. de aparțiune, vai, ceva mai mult de atât. Și lucrul ăsta îl caută noaptea în somn, Mhm. prin portal. Conexiunea cu el. Citirea sau rostirea afirmațiilor înainte de somn. Afirmațiilor sau manifestelor. Da. Ce rol joacă? Ai creierul e mai pregătit să primească o reprogramare în Mhm. timpul stării de veche. Și atunci tu poți să te folosești în mod conștient de unealta asta și să îți repeți, să afirmi anumite lucruri. Și dimineața e important, dar în special seara, că are timp să se aștearnă, să ruleze programul și partea ta subliminală să acționeze. Te acordezi la careva anumite programe speciale care sunt rostite în afirmații sau manifeste. Da,
Da, să te calibrezi totul, toată realitatea ta, ți-o calibrezi Mhm, atunci. Și vorba despre un program ca să ruleze, să fie implementate, are nevoie de timp de repetiții să fie instaurat cumva și atunci ca să ruleze bulgările. Că tu peste zi te conectezi la cutare, și menții o anumită vibrație mhm. în mod constant. Acea constantă, tu poți să o determini în somn, fiindcă dormi 7-8 ore și atunci să fie mai lungă decât ceea ce menții în mod constant ziua și să rulezi cum vrei tu programul. Diferența dintre somnul de zi și somnul de noapte, care este? Dacă nu privim la partea Da. Mi-apare, fizică da, mi-apare zgomotul care rulează pe fundal a civilizației, a societății. pe timp de zi. Și, da, care influența, adică este odihnitor pentru corp, nu neapărat pentru partea subliminală, pentru minte e mai mult, un refresh. Este foarte odihnitor, într-adevăr, dar pentru partea subliminală și de lungă durată și pentru corp e cel de noapte în care ai noaptea, ai întunericul, toate sunt conectate, luna care acționează, Mhm, programul colectiv de somn, că cei care sunt mai sensibili o să simtă înainte de a dormi gridul cum vine peste ei, vine programul. mhm, mhm. Îl percep vizual sau simt valul cum vine în corp. Plus Ah, toate procesele fiziologice care au de lucru. da, da. Cristina la 3. Te deconectezi. 1, 2, 3. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și ampentele energetice peste tot și pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr Da, de la 5 la 1, iar tu îți permiți minții să se trezească clar și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. 1. Deschide ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, Cristina, bine ai venit! bine te-am găsit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincer mulțumit Cristinei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!